Haideți, dacă mai sunt, apoi puneți aici și apoi abonamentele semănează tuturor, da? Deci mă Bună seara, cine v-ați venit? Campania de abonamente gratuite la BCU este o campanie care a fost demarată pe 8 noiembrie. Este o campanie diferită de orice alte acțiuni pe care le-am trecut de-a lungul anului. Alături de Donează Sânge, Salvează Vieți, Campionatul de șah, este o campanie de responsabilitate socială. Prin abonamente gratuite la BCU, am dorit să-i promovăm pe cei cu adevărat valoroși, pe acei tineri care doresc să reușească prin propriile lor puteri, investind în fiecare zi în dezvoltarea lor personală. Aceasta este doar prima ediție, ca și în cazul acțiunii de donare de sânge, ne dorim să facem din aceasta un eveniment anual sau chiar semestrial. Noi, OTPDL București, suntem aici pentru a reprezenta tineri. Ne-am dorit să facem acest lucru altfel decât alți colegi de-ai noștri care au ales să promoveze tineretul exclusiv prin petreceri. Noi, OTPDL București, ne gândim mai departe de astăzi. Ne gândim la viitor și promovăm tinerii valoroși, tineri care la rândul lor vor să ne reprezinte pe noi în diferite foruri sau instituții. Probabil spre surprinderea tuturor, în această campanie nu ne-am dorit să atragem membrii noi, ci înscriși în această campanie, cei care astăzi își vor primi abonamentele, nefiind nevoiți, așa cum s-a speculat în presă, să se înscrie în partid. Ne-am dorit doar să arătăm că noi suntem responsabili din punct de vedere social, așa cum ar trebui să fim toți, indiferent de vârstă. În continuare, am plăcerea să dau cuvântul doamnei președinte PDL București, Elena Udrea, care va amâna abonamentele tinerilor. Mulțumesc! Mulțumesc! Cred că acest indiferent de vârstă era legătura, expresia care făcea legătura cu ceea ce urma, adică discursul meu o să fie scurt. Dragii studenți, pentru că tineri suntem toți, mă bucur foarte mult, în primul rând, să văd că sunteți atât de mulți. Când Organizația de Tineret a PDL București mi-a propus sau mi-a spus despre acest proiect, am fost destul de sceptică și am întrebat, mai sunt tineri care ar vrea abonamente la bibliotecă? Mai în glumă, mai în serios. Ei, uite că mai sunt și sunt foarte mulți acești tineri și vă felicit pentru interesul pe care îl manifestați pentru formarea voastră, pentru acumularea de informații, pentru pregătirea pentru ceea ce urmează să faceți în viață. Este pentru noi nu numai o surpriză, ci și un moment important, pentru că tot vorbim în ultima perioadă de lipsa de implicare în viața societății, în viața comunității a tinerilor. Eu cred că prezența voastră aici, dar și interesul pentru această campanie, care presupune, de fapt, un abonament, la finalul ei, un abonament la Biblioteca Centrală Universitară, arată că sunteți generația pe care o așteptăm, generația care, într-adevăr, va fi capabilă să facă schimbarea în bine acestei țări. Tot vorbim despre această schimbare de 20 de ani. Probabil că noi suntem ultima generație nefericit afectată de perioada comunist-socialistă și imediat perioada de trecere de la comunism la democrație și economie de piață și probabil din acest motiv nu am reușit să fim generația care să schimbe cu adevărat în bine România, deși noi eforturi facem. Dar este încurajator să vedem că în urma noastră veniți voi și că, dincolo de ce se spune astăzi despre tineri, și anume că preocupările tinerilor sunt către zonele acestea facile, către zone frivole sau către foarte mult sunt legate preocupările de internet, uitați că există și tineri studenți care încă își doresc să meargă la bibliotecă, încă își doresc și încă le place să citească,
să citească nu neapărat pe internet, ci cărți, în atmosfera unei biblioteci, lucru care pare pentru foarte mulți desuet. Este o bucurie și pentru mine este o speranță că ceea ce spun tinerilor cu care lucrez extraordinar de bine, tineri din organizația OTPDL București, are o sâmbură de speranță, are un fundament. Vine în urma noastră generația de tineri care cu adevărat vor salva această țară, tineri care vor să fie bine pregătiți, tineri care cred în meritocrație, cred că în țara asta poți să reușești nu numai dacă ești bine poziționat, dacă ai o familie care te susține, ci și dacă te pregătești temenii pentru ceea ce vrei să faci, dacă îți alegi un domeniu în care să vrei cu adevărat să faci performanță și dacă ești serios și muncești pentru obiectivul pe care ți-l propui. Aș felicita și organizația de tineret pentru că, dincolo de alte acțiuni, în general acțiunile au fost de foarte bună calitate, au fost consistente, au fost importante. Dar aceasta este una dintre cele mai importante pe care organizația a avut-o în acest an, dincolo, desigur, de întâlnirile în care, firesc, conform vârstei, tinerii se mai și distrează, se socializează, se cunosc mai bine și sunt și acestea importante. Dar, dincolo de acest tip de evenimente, care au fost relativ puține, în organizația OTPDL București, au fost alte acțiuni cu conținut, alte acțiuni care să însemne sau să demonstreze că tinerii mei, tinerii din organizația pe care o conduc, sunt dintr-o altă stofă de politicieni. Și eu așa îmi doresc să demonstreze până la capăt și îmi doresc ca pasul pe care îl vor face în organizația de seniori să fie la momentul potrivit și să aducă în organizația de seniori ceea ce astăzi demonstrează că au curaj, seriozitate, încredere în ceea ce fac, responsabilitate mai multă de multe ori decât avem noi seniorii și o viziune asupra propriului lor viitor, asupra propriului destin, dar și asupra ceea ce trebuie să reprezinte noua generație de mâine pe care toată lumea o așteaptă. Generația care va schimba țara. Eu sunt convinsă că voi toți cei de aici veți continua să vă implicați în viața societății, în viața comunității, pentru că implicarea voastră este extrem de importantă. Ce se întâmplă mâine cu fiecare dintre voi depinde de felul în care vă implicați în societate. Nu renunțați la a crede că fiecare dintre voi contează. Și când spun asta, mă gândesc inclusiv la a merge la vot în 2012. Nu contează nici într-un caz ce sensibilități, ce preferințe politice aveți. Pur și simplu exprimați-vă acest drept pe care îl aveți pentru că votul vostru contează și el face diferența între o țară unde să puteți avea mai departe o carieră, un destin reușit și o țară din care eventual să vreți să plecați. Deci vă aștept pe toți să vă implicați și sunt convinsă că și în alte campanii pe care organizația le va derula pe viitor, dacă vor corespunde seriozității și pretențiilor voastre, veți veni alături de colegii de la Organizația de Tineret și încă o dată le spun ceea ce le-am spus și în discuțiile interne. Cred că această campanie este și un semnal că putem să fim anti-manelizare, anti-tabloidizare. Această generație despre care se spune că are apetit pentru tabloid și pentru manelizare, pe mai departe, uitați că demonstrează că într-o proporție sănătoasă, puternică, se opune acestor fenomene.
mai mult decât atât, cred că această campanie la care am participat deopotrivă, sau ați participat deopotrivă și voi, cei de la organizație și tinerii care sunt aici și să primească abonamente, este și un semnal că nu acceptăm ca toți tinerii să fie tratați la fel, nu acceptăm ceea ce, din păcate, chiar un fost ministru al educației a propus, și anume să nivelăm valorile și toată lumea să fie judecată egal. Sunt oameni mai competenți, mai bine pregătiți, care își doresc mai mult de la ei înșiși și aceștia trebuie judecați conform propriei valori. Sunt alții care, desigur, acceptă mai puțin de la viață, își doresc mai puține de la ei înșiși și acționează ca atare și nu trebuie să-i punem pe toți la un loc, așa cum Doamne ferește, s-ar fi întâmplat dacă am fi acceptat ca la facultate să intre și cei care n-au bacalaureat. Deci voi, cei care munciți pentru ceea ce sunteți, pentru ceea ce vreți să fiți, cu siguranță că vă doriți să fiți respectați și apreciați pentru efortul vostru și sperați că atunci când veți termina școala și veți ajunge să și profesați acolo în domeniul în care vă pregătiți, valoarea să vă fie recunoscută și nu să fiți egali cu alții care fie nu au muncit la fel, fie au ajuns pe alte căi. Numai în felul acesta, recunoscând efortul, recunoscând valoarea reală, numai în acest fel putem să ajungem la o societate care să se bazeze pe meritocrație. Prea multe pile, prea mulți tineri care ajung la un nivel înalt în societate datorită relațiilor, familiilor care îi sprijină și prea mulți tineri dintre cei foarte buni care se pregătesc foarte mult, muncesc foarte mult și care sunt nevoiți să plece pentru că nu se regăsesc în societatea pe care o avem astăzi și nu își regăsesc recunoașterea meritelor și a eforturilor pe care ei le depun în ceea ce noi le putem oferi. Am zis că vorbesc puțin, dar așa fac mereu, mint, vorbesc mult. Ca urmare, închei mulțumind tuturor vouă, colegilor din organizația de tineret, mai tineri mai vedem noi, și tinerilor care au participat la această campanie și care acum cred că așteaptă să încheie repede să dau abonamentele. Începem cu domnul Ciucu Răzvan. Felicitări! Mult succes și să